În 1950 această hotărâre a fost luată în evidență, s-a actualizat, s-a discutat de către Sfântul Sinod al Bisericii noastre ortodoxe române de la București, bineînțeles, dar un episcop care să aibă grijă propriu-zis de ei, deși între timp situația lor s-a mai îmbunătățit, între timp au mai venit poate și alți preoți. Biserica a rămas întotdeauna în sufletele oamenilor și aproape de popor, aproape de comunitatea noastră românească, chiar dacă, bineînțeles, de-a lungul timpului au fost supuși multor presiuni, multor influențe și încetul cu încetul poate și-au pierdut mult din limbă, poate chiar și din identitate, dar nu din suflet, pentru că oamenii care au rămas acolo și care participă la biserică sunt cu un suflet mare și îi simți aproape, exact cum ar fi ceilalți oameni din părțile noastre, din părțile Banatului, din părțile Crișane, sunt și ei asemănători. Deci nu mai știu limba, s-au asimilat dintr-un punct de vedere, dar pe de altă parte au rămas în esența lor români. Iar cei care sunt mai tineri, cum vedeți și pe domnul director, vorbesc chiar foarte bine românește. Eu nu mi-aș fi putut da seama sau nu mi-aș putea da seama într-o primă privire, așa, la o primă instanță, cum am putea spune, că dumnealui nu este un român, ca oricare dintre noi. Dar bineînțeles că cunoaște foarte bine maghiara, a trăit acolo, s-a născut acolo, este la o funcție mai înaltă, deci acolo în jur trebuie să vă spun că există și instituțiile noastre românești cele mai importante. Episcopia din partea bisericii, are centrul la Giura, după aceea autoguvernarea pe țară a românilor din Ungaria, o formă de conducere. În Ungaria sunt multe minorități, 13 minorități, dacă nu mă înșel, dar ele nu au reprezentare în Parlament. Aici, în România, sunt mult mai multe minorități maghiare, de pildă, sunt un număr covârșitor, 1,5 milion, din câte am înțeles, din ultima vizită prezidențială pe care domnul președinte Traian Băsescu a efectuat-o în Ungaria și care a reușit să treacă și pe la noi, pe la Jura, și care, iată, au foarte multe drepturi. Și noi avem acolo drepturi, la fel cu toate celelalte minorități, dar fiind foarte puțin, câteva mii, câteva zeci de mii, 20.000 de oameni, se menținuse numărul acesta până în urmă cu câțiva ani. La ultimul recensământ din anul 2001 au fost și mai puțini, în jur de 5-6 mii care s-au declarat români, vă dați seama, ceilalți sunt și mai puțini, dar asta nu este concludentă. Cifra spune destul de puține, pentru că forma de organizare a comunității noastre, între care biserica s-a păstrat până în ziua de astăzi și este foarte importantă. La Jura, pe lângă biserică, există și această formă de organizare din punct de vedere politic, am putea să spunem, și care lucrează și ea foarte mult pentru binele acestei comunități, autoguvernarea pe țară a românilor din Ungaria. Tot la Jura se găsește și Centrul de Informare și Documentare, care este tot o instituție culturală, care aparține de această instituție, să spunem, de natură mai politică și care are o publicație, un ziar care apare de 2 ori pe lună, dacă nu mă înșel acum, și care se numește Cronica. Și în această carte pe care mă bucur că fiecare dintre dumneavoastră aveți în mână, mare parte din articole au fost publicate în această publicație românească, deci au apărut acolo. Ele reflectă realitățile așa cum le trăiesc scriitorii, autorii lor. Și răspunind acasă cartea, vă veți putea da seama mai multe, vă veți putea îmbogăți cunoștințele și sufletele cu mai multe lucruri, cu mai multe informații despre noi, despre românii din Ungaria. Pe lângă aceste instituții mai există și o altă instituție foarte importantă a românilor din Ungaria, așa cum sunt și celelalte, și anume Uniunea Culturală a Românilor din Ungaria, care are și aceasta o publicație, Foaia Românească se numește. Pe internet puteți găsi și articole și ziarul care apare în continuare până în ziua de astăzi, despre care v-am pomenit Cronica, și puteți găsi informații și despre cealaltă publicație a românilor din Ungaria, Foaia Românească, în care fiecare își redă, dintr-un anumit punct de vedere, să spunem, experiența și nevoile pe care le are și modul lor de viață. Noi, când am mers în Ungaria în 1999, când a fost ales primul episcop, am spus că în 1946 oamenii și-au dorit să se înființeze o episcopie. În 1950 Sfântul Sinod a convenit că este bine să se înființeze acolo în episcopie. Și primul episcop care a fost ales până atunci, biserica fiind condusă de un preot vicar, de un părinte vicar, care păstra legătura cu episcopiile din România, primul episcop care a fost ales a fost în anul 1999. Episcopul actual de la Oradea, Preasfințitul Sofronie. Și eu, cunoscându-l pe Preasfințitul Sofronie, am început de atunci să cunosc, să am legătură
să mă integrez și eu încetul cu încetul în această comunitate românească din Ungaria. Bineînțeles că în urmă cu aproape 2 ani, Preasfințitul a plecat, a fost ales în România, a plecat la Oradea, iar eu am rămas acolo la aceștia. Biserica, așa cum v-am spus, are un rol important până în ziua de astăzi. Încercăm să fim deschiși față de toată lumea și să adunăm în primul rând la biserică, la slujbele noastre, pe toți credincioși și pe toți conducătorii instituțiilor românești, pe toți reprezentanții, să spunem, diplomației române în Ungaria, cu care, slavă Domnului, avem relații foarte bune, cu ambasada de la Budapesta. În Jula s-a înființat un consulat general, care, bineînțeles, se adresează, în primul rând, românilor aflați în trecere prin Ungaria și care, ca și noi, care altă țară străină, au nevoie de un sprijin concret. Dar aceste instituții, fiind acolo în mijlocul nostru, bineînțeles că nu se puteau să nu fie foarte interesate și foarte deschise și față de românii băștinași, am putea să spunem. Și aceasta vreau să vă spun, în anul 1999, când a fost hirotonit, când a fost sfințit și intronizat acolo la Jula, primul episcop ortodox pe care am avut ocazia să-l cunoaștem, pentru că cel din 1650 era doar pomenit în scripte. Nu știm prea multe despre el, că a mers la Jula, în ce fel s-a ocupat de credincioșii de acolo. Când am mers acolo, a fost oarecum pentru mine o surpriză, deși eu sunt de undeva din Valea Mureșului, deci din județul Arad, nu departe de Arad, dintr-un sat pe Valea Mureșului. Și, bineînțeles, acum, făcând o mică paranteză, înainte de 1990, știm cu toții că la televiziune programul era foarte redus. Ajunsese la un moment dat de doar 2 ore. Și cei care erau aproape de graniță urmăreau posturile televiziunilor din străinătate și așa își mai îmbogățeau, să spunem, dintr-un anumit punct de vedere cultural, ziua și informațiile pe care le poate primi omul prin mass media. Dar, deși eram aproape de Arad, deși eram la câțiva pași de Ungaria, despre comunitatea propriu-zisă a românilor din Ungaria a fost o surpriză și chiar o surpriză foarte plăcută pentru mine să aflu atunci când am fost prezent la hirotonia și la instalarea primului episcop. Am participat împreună cu el de multe ori la slujbe de acolo de la Ghiula sau din altă parte. Am slujit și în alte biserici și după aceea, când Preasfințitul a plecat în România, am rămas în locul lor. Suntem organizați așa ca și oricare altă episcopie din România, dar și din străinătate. Noi suntem oarecum la zona de interferență între România și diaspora. Suntem români din jurul granițelor, așa ne numim. Dar asta cred că mai puțin contează. Suntem organizați ca și o episcopie cu toate, să spunem, serviciile pe care le poate oferi biserica în astfel de condiții. Unul dintre consilieri este prezent, așa cum a spus împreună cu noi, consilierul cultural. Am vrut așa, în câteva cuvinte, să vă evoc câte ceva despre ce înseamnă românii din Ungaria. Bineînțeles, urmărind presa, urmărind mai ales prin internet publicațiile care apar, având această carte în mână, puteți să aflați mai multe lucruri în mod concret, bineînțeles, la un nivel mai teoretic, am putea să spunem, și intelectual, despre ce se întâmplă acolo, cum trăiesc românii, o mână de oameni, am putea să spunem, o mână bună de oameni, românii din Ungaria, dar pentru a putea să ne cunoaștem mai bine, cred că relațiile de genul acesta pe care le-a inițiat Părintele Ioan Pintea sunt extraordinare, să știți. Până în anul 1990, dacă noi, din părțile Aradului, știam atât de puțin despre românii din Ungaria, vă dați seama că și ceilalți care sunt mai departe cunosc foarte puțin. Ori românii care au rămas acolo în Ungaria și-au menținut cu greu, dar cu drag, cel puțin mare parte dintre ei, și-au menținut și identitatea, și credința, și nevoia de a avea biserici și instituții românești, și când s-au deschis granițele, a fost pentru ei, să spunem, o binefacere. Pentru că, iată, au fost români din părțile Făgetului, sunt români din Bistrița Năsăud, alți români din părțile Aradului, din părțile Maramureșului, care participă la spectacole, să spunem, sau la programe organizate de noi. Sunt excursii pe care le fac românii de acolo, din localitățile, din parohiile noastre, din majoritatea parohiilor, excursii de o zi, de 2, de mai multe, la biserici, la mănăstiri din România.